Bună ziua, domnule președinte, dragi colegi, stimați participanți. Vă mulțumesc pentru invitația adresată de a participa la simpozionul roman al energiei, oportunitate de a dezbate teme de interes pentru sectorul în care activa. Unul din subiectele de actualitate, atât la nivel european cât și local, este fără îndoială Green Deal. Din perspectiva mea, Pactul Ecologic European este o revoluție și o oportunitate pentru România. Este o revoluție pentru că el implică o transformare profundă a economiei și sectorului de energie. Suntem foarte norocoși că țara să avem resurse semnificative de energie regenerabilă, dar și de gaze naturale. În același timp, vedem că astăzi o parte importantă din consumul de energie provine încă din combustibili fosili. Pentru acestea trebuie găsit un substitut pe termen lung și alocate investiții pe măsură care au fost cifrate de Consiliul Investitorilor Străini la 70 de miliarde de euro în total până în 2030 pentru această tranziție energetică. Spuneam că Green Deal este și oportunitate unică pentru țara noastră de a și moderniza sectorul energetic. Sursele de finanțare fără precedent pot aduce acea infuzie de capital necesară pentru a implementa reforme sectoriale amânate de-a lungul timpului. Mă refer la decizii privind rezervele de gaze naturale din Marea Neagră, la implementarea contractelor directe de vânzare de energie electrică sau la implementarea unui sistem de susținere a energiei regenerabile pentru atingerea obiectivelor pentru anul 2030. Cred că ne aflăm în momentul în care noi toți, autorități, companii, cetățeni, am înțeles urgența luării unor măsuri de a combate și stopa efectul schimbărilor climatice. Ceea ce este important acum este de a concilia obiectivele ambițioase de mediu, pe termen mediu și lung, cu realitatea de astăzi și, insist pe acest aspect, cu necesitatea de a asigura accesibilitatea electricității, gazului și termoficării pentru consumatorii rezidențiali și industriali și în viitor. Suntem cu toții aliniați cu privire la obiectivele de mediu și la faptul că tranziția energetică a început și este ireversibilă. Calea de mijloc pe care astăzi, ținând cont de realitatea și specificitățile locale, o întrebare este gazul natural, energia de tranziție a tranziției energetice. Vi se pare poate un răspuns îndrăzneț în condițiile în care Green Deal generează o serie de întrebări cu privire la rolul și beneficiile gazului natural. Însă trebuie să avem în vedere că decarbonizarea societății și a economiilor în ansamblu este un proces de lungă durată, cu efecte economice și sociale importante de care trebuie ținut cont. Gazul natural este astăzi o soluție eficientă din punct de vedere al costurilor în atingerea obiectivelor de mediu, contribuind la reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră, mai ales în sectorul producției de energie electrică, unde înlocuiește treptat cărbunele și lignitul. Desigur, la acestea se adaugă și un alt argument irefutabil, acela al resurselor offshore de gaze naturale de care România dispune, un atu care trebuie fructificat. În contextul în care resursele onshore de gaze sunt totuși limitate, exploatarea gazelor offshore este o necesitate, care va genera un impact pozitiv pentru economie prin obținerea de venituri importante pentru bugetul țării și prin crearea de locuri de muncă. Vedem bine astăzi că piața de gaze din România nu este suficient de lichidă pentru a face față cererii de gaze. Acesta fiind, între altele,
unul din factorii care pune o presiune mare pe prețul final. În contextul în care de la an resursele onshore de gaze sunt în scădere, piața engros de gaze poate fi revigorată și mult mai lichidă în următorul deceniu, grație acestei noi surse de aprovizionare. Desigur, pe termen mediu și lung, vom asista la creșterea utilizării gazului verde, biogaz, biometan, hidrogen, însă ritmul de dezvoltare depinde în mare măsură de politicile care vor fi implementate pentru a încuraja dezvoltarea acestor noi surse. Aceste tipuri de gaz verde pot fi ușor înmagazinate, iar rețele existente pot fi utilizate pentru a răspunde nevoii de energie a consumatorilor. Când vorbim de gaz verde, avem în vedere, în principal, hidrogenul verde și biometanul. Hidrogenul verde poate fi folosit, la fel ca gazul natural, pentru a încălzi locuințe, pentru a alimenta vehicule și a produce energie electrică. Astăzi, însă, costurile de producere a hidrogenului verde sunt de 2-3 ori mai mari decât cele ale combustibililor fosili. De aceea, avem nevoie de politici de stimulare a producției de hidrogen verde, care să valorifice infrastructura de gaze existentă, de o corectă planificare a sectorului de producție de energie electrică pentru a asigura o cantitate suficientă pentru procesul de electroliză și, nu în ultimul rând, de progrese tehnice în materie de electrolizor. Biometanul este o altă opțiune de gaz verde pe care o investigăm, dat fiind potențialul de deșeuri organice, inclusiv din agricultură, și menajere care există. Dezvoltarea de proiecte descentralizate de producție de energie, în parteneriat cu producători agricoli sau cu municipalități, răspunde astfel unor obiective de mediu prin descentralizarea producției și amplasarea ei cât mai aproape de locul de consum, dar și de dezvoltarea economică regională. Dincolo de tipurile de energie, consumatorii, mai ales cei energointensivi, trebuie să se adapteze și ei, iar creșterea eficienței energetice, a fost menționat și de domnul președinte al Comisiei Bende, este un răspuns pe termen mediu și lung pe care îl la dispoziție. Modalitatea la îndemâna tuturor de a reduce factura la energie este aceea de a consuma mai responsabil. Consumatorii non-casnici se pot orienta spre soluții descentralizate, rooftop PV sau cogenerare de înaltă eficiență. O altă soluție neexplorată încă în România este ceea ce numim în industrie Green PPA. Contracte pe termen lung prin care consumatorii finanțează centrale care produce energia regenerabilă în schimbul producției acestora. Vedem tot mai multe exemple de acest fel în alte țări, unde colegi din grupul ENGIE semnează contracte de acest tip cu partenerii noștri globali, cum ar fi Orange sau Google, prin care acestea cumpără pentru o perioadă de timp energia produsă de mai multe centrale de producție de energie verde. Cred că un asemenea tip de contract, deja utilizat pe scară largă în alte țări, este un model de bună practică și va fi o soluție sustenabilă pe care o vor adopta și consumatorii industriali din România în perioada imediat următoare. Un ultim aspect pe care vreau să-l aduc în discuție este cel al dezvoltării energiilor regenerabile. Ea este o prioritate pentru ENGIE, iar capacitățile fotovoltaice recent achiziționate sunt o confirmare în acest sens. Desigur, și în acest domeniu, după ani de zile în care investițiile noi au stagnat, este nevoie, mai mult ca oricând, ca ele să fie stimulate pentru a putea atinge țintele ambițioase pe care România și le-a propus. Astfel, credem că 3 măsuri sunt absolut indispensabile pentru ca România să poate fructifica potențialul de energie regenerabilă. În primul rând, în opinia mea, ar trebui implementat cât mai rapid
un sistem echilibrat de susținere a investițiilor prin intermediul contractelor pentru diferența și al licitațiilor. În al doilea rând, trebuie accelerată armonizarea legislației naționale cu cea europeană, creând astfel cadrul necesar pentru reintroducerea în legislația primară a contractelor bilaterale. Nu în ultimul rând, se impune revizuirea cadrului de reglementare și a modelului de piață pentru a obține scăderea costurilor privind conectarea la rețele de energie electrică și a costurilor de echilibrare, care în acest moment sunt printre cele mai mari din Uniunea Europeană. Ca o concluzie, România este bine poziționată să beneficieze de transformarea sectorului energetic în contextul Green Deal, având resurse semnificative de energie regenerabilă și gaze naturale, precum și un potențial semnificativ de eficiență energetică și de dezvoltarea soluțiilor descentralizate de producere a energiei. Depinde de noi toți să accelerăm această transformare și să capitalizăm pentru România pe aceste oportunități. Vă mulțumesc!